Hello guys, astăzi o să facem un nou video pe canal cu Hungry Shark World. Zic. Jocul de la, cred că știți jocul de pe canal. Este Hungry Shark World, l-ați văzut. Și da, hai să vă arăt ce am dezblocat. Să vă arăt. Ia uitați ce... Da, uitați ce am dezblocat. Este de la M. Nu mai e de la S, și este de la M. Ia uitați. Sper că se aude. M-am jucat și o să văd cum este. Da, ia uitați-vă. Acum nu mai avem nicio treabă. Ne cam pe toți deodată. Ia uitați-vă. Acum direct îi mănâncă, nu mai are nicio treabă. Nu mai lăprește nimeni aproape. Vorba bine. Și uitați ce vreau eu să vă arăt în primul video. Că puteți să vă duceți pe aici. Și să vă duceți aici în cine. Să mâncați toată lumea de aici. Pe aia puteți să plecați și mai departe. Dacă nu știați. Ok. Uitați, într-o zi am ajuns pe aici. Și aici puteți să faceți ce lucruri vreți. Puteți și mai puteți. Băi. Bă, nu tragi în mine, iar lasă-mă tu în pace. De pe unde era? Uite și vă duceți și pe aici. Aia nu iau foc acum. Și mâncați cu uite și aveți grijă de multe glume. I-am mâncat pe toți deodată. Că îi mănânc pe toți deodată. Tot ei vin la mine, dar tot îi mănânc.
nu cred că vă puneți cu un Great White. Shark. Care merge? Vezi nimic? Pe bune? Chiar merge. Să sperăm că mai putem să mai coborâm jos. Haide-mă mai repede. Așa. Nu, mă, niciodată n-am ajuns aici. Și de ceva am ajuns. Și chestia e că murim. Nu, veniți încoace. Din păcate am murit. Și na. Nu vreau să cheltui diamante pentru că sunt foarte prețioase și se fac. Sunt necesare. Deci eu l-am dezblocat pe ăsta, adică mi-l-a dat să-l testez. Și n-am apucat să filmez. Din păcate, că m-a luat așa prin surprindere, adică habar n-aveam că să nu le pot. Uitați și voi cât costă. Adică chiar nu putem să-l luăm. Uitați și asta. Tan. XXL-ul, n-ai ce spune. Uitați, ăsta era să ne omoare. Great White-ul. Nu înțelegeți? Și voi de capul ei. Uitați-ne calutonul. Bun. Ca să ne întoarcem la treaba noastră, să nu pierdem timpul. Ăștia i-am apucat aproape pe toți. Bun. Acum o să... Ce ziceți, să-l upgradez sau nu? Hai să-l upgradez. Foarte mult, dacă vreți foarte mult să luăm goblinul sau unii dintre ăștia, să scrieți în comentarii și să bombardați like-uri, dacă vreți, ok? Să văd părerea voastră, dacă vreți. Sau unul din ăștia, depinde, cum vreți voi. Bun, asta pot, iar cu ceilalți nu pot. Asta mi se pare tare. Deci asta e de iar e de ies. PNG, bine o facem. Uitați, ăștia sunt de care v-am zis și eu dacă vreți în următorul episod.
faceți? Toate bune? Toate bune și frumoase. Noi pe la case. Hai că am făcut și nu mai e de ăsta, da? Deci dacă mă ajută ăsta. Ce bun sunt pești! Sper. Că vine încoace. Că vine încoace. Că vine încoace. Mega goldraș! Mâncăm bombele, tati! Capule, de ce intri în Marius în bombe? Hey! Băi, nu v-ați pe mine, că ai auzit? Nu mă omor tu pe mine. Băi! Să avem grijă. Pe aici s-au aruncat cu bombe, cred că ați văzut. Papi mâine. What? Pe aici ăștia n-am mai văzut. Băi. Mamă, deci... Acabum! Și Caterin a fost Get Simply Piano and start learning this holiday season. Hey, honey. Hey. What are you up to? Îmi cer scuze, nu fac nicio reclamă. Avem 2000. Avem 2000. Să ne upgradăm fonul. Hai să mai facem încă o rundă. Și după aia. Imediat. Uite aici, la Pacific Island. De ce? Deci nu se mai aude. Sper să se audă pe filmare. Pam pam param pam param pam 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 param pam pam pam. Asta face sport când e un rechin în spatele lui. Și e și mare asta. E destul de mare. Adică
Foarte normal, nu-i așa, băieți? Foarte, foarte normal. Para, para, pam, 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 param, pam, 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 pam. Stați așa să luăm și muniții. Da, nu pierdem evaluarea, nu? Ăla merge așa la mișto. Dă din mâini și el la mișto. Cum l-a învățat doamna de sport la școală. Să-i fie rușine. Pam, param, param, pam, pam, pam. Coldraș! Bă, dar cine tot trage în mine? Ia vină tu încoace. Că te-am și mâncat. Îmi fie rușine că m-am pușcat. Voi veniți încoace. Voi veniți încoace. Ce revenim noi așa? Da, cu cea mai mare. Ce reveniți? Delfinii lui mama. Hai că l-am și mâncat. Nu grei tu, aitule. Te rog eu frumos. Nu. Îmi da level up. Ia. Nu grei tu aici. Nu. M-a omorât. Oh, vai, Doamne, m-a omorât. Ai, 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 ai. Aproape am făcut full la ăsta, la bite. Bun, Hungry Shark-ul! Cel mai fericit joc, nu-i așa, băieți? Cineva? Alo? Alo, cineva? Am rămas fără prieteni. De ce nimeni nu mă vorbește cu mine? Păcat, asta este. Fără prieteni fericiți și cu prieteni nu ești fericit, adevărat? Lumea. Rechinași, micuții de ei. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Godraș. Tam, tam, tam. Niam, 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 niam.
polițistule, tu ce cauți aici? De ce mă puști? Du-te și nată, polițistule. M-ai ratat, polițistule, nu știi să tragi? Voi! Păcat! Codraș! Stau pe picioarele mele, ei. Bă, tu de ce tragi în mine, a? Că nu ai dreptul. Am murit pe uscat. De ce? Ai, ai, ai. Am făcut level maxim la ăsta. Yay! Learn piano this year with the Simply Piano app. Bun, băieți, acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, să apăsați pe butonul de like și dacă sunteți noi pe aici, să apăsați și pe butonul de subscribe cu clopoțel. Bun, ne auzim data viitoare. Pa, pa!